face. Bun venit la un nou episod din mapa A, episodul 4. Îmi pare rău pentru vocea mea, pentru că e așa de ciudată când ești răcit, o ai foarte subțire. Urăsc asta, deci o ură din sufletul meu. Și eram aici la casă, pac. Ce să-mi bag și camera mică. First person mică. Sper că ați văzut top 3 intro. Nu știu dacă v-a plăcut, dar apăsați voi acolo butonul de like, macio, like. Ce spunem astea? Fac. Asta să le pun așa. Ce? N-ai chef să iau de geamuri. Și în episodul ăsta o să mai luăm lemn ca să ne extindem casa. Și punem restul de iron la făcut. Cod. Așa. Punem și chesturile și din gata. Pentru timp plecare, de nimeni n-are soare. Eu mereu fac asta. Când am casă mică, le pun așa. Se rezolvă tot. Pac și pac. Să punem tot ce nu avem nevoie. Sabie avem nevoie. Torțe avem nevoie. Piatră nu. Din ăsta nu. Iron nu. Băi, după ce mai mergem mai bizenul ca dracu, ne mai băga și ploaie. De fapt, se mișcă destul de bine. Hai să luăm lemne. Dar cred că o să dureze foarte mult. Ați văzut, cred că sunt aproape episoade zilnice cu această serie de Minecraft. La început a fost așa de zilnic, dar acum o să fie zilnic. Mâine mai apare și episodul 5. Porchi, pentru carne! Mi-a dat acolo o ceapă sau ce e? Pac. Acest episod o să fie așa mai plictisitor, că stăm, adunăm lemne. Și în episodul viitor o să mai culeg eu lemn off cam. Și o să vă... Gata, vă stoi, oai. Puta, ești mic, cred că dă și carne acum, oile. Știți voi cum sunt episoadele astea, 11 minute, 12 minute. Depinde câte treabă avem în joc. Și nu știu dacă ați văzut la Barbă Neagră, acum se numește canalul ăla Haigo. Să facem așa, cum să zic, un imperiu mare pe toată arta aproape. Aoleu, vecinul și bubuitul. Ce frumoasă e viața Minecraft. N-ai timp de viață socială, stai doar și te joci. Și vreau să iau și lemnal pentru stâlpi, că îmi place cum arată pe textura asta. Am găsit un măr.
Deci îmi pare rău că am pus pauză. Am pus pauză deoarece ăla a început cu mașina, iar am pus la timp pauză. Sper că nu mai începe. Smințeană. Nu știu că bine m-am făcut deja. Cred că ne văd o casă mare. Acolo iar le astea. What? Bug. Mamă, cât de lemne am tăiat. Hai să vedem dacă o să vreți Minecraft moduri. O să și defrișăm un loc acolo. Un loc pentru casă. Nu știu eu niște toți pe aici să fie lumină în casă. Să-mi apară mobișori. Pac. Da, făcăriță. 20 pune pe cealaltă. Asta de oară. Și undeva am zis o să facem episodul în casa. Eu o să filmez după asta și o să-l postez mâine. Că mi-e mai ușor. Defrișăm pădurea din zona casei. Aolo, iar reclamă. Să vine cum anunță. Bă. Stați un pic. Îmi bag picioarele în reclamele voastre. Îmi bag, nu mai bag. De flori pe aici, o grămadă. Uite cât am tăiat, frate. Să nu înțeleg gândurile. What? The update? O, nu mai dispare, nu mai dispare mie. Tomorrow. Și în casa asta, în casa care o să construim, o dau seama cum să fie cu chesturi în pământ, subterane. Puțin mi s-a părut cum stoaie. Frame draft. What? Măr de aur sau ce? Ah, flori. Hai să-mi bag picioarele, ce urât-i. Bă, sunteți nebuni, urât-i pe ea, nu mă și speria de el. Urcă, Vasile.
mișcă spăturară de mitică de la Trichestic, toporiș ca mână. Așa să zic, cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și salutare!